Salutare către mine și bine v-am regăsit, dragii mei, la un episod din Minecraft. Și vreau să vă... și astăzi vreau să vă versiunea cea mai din 0.12.1 alfabetul 3. Dar cred că să încercăm ca like sau share. Nu cred că yes. Cred că like și eu. Și vreau să vă prezint, o să joc de această versiune. Și vreau să vă prezint versiune. În primul rând, acum pot să zbor și să sar pe asta, da. Poți să stai și pe shift dacă dai de 2 ori click. Da. S-au inventat și, după cum vedeți, alții s-a băgat la spawn și s-a băgat ocelotul. Da. S-a băgat. Blazing. Da, s-a băgat versiunile, dar da, caburile în saniții, deci foarte tare. Aici numărul pe, deci golden pe mamă, și nici, că nici, cărțile. Asta e. Eu să iau, nu știu, frumos. Rot, foarte simplu. S-au evocat caburile. Da. Caburile. Quarțul și pachet ice. Și să-l sunt în arăt. Și asta s-a băgat, e foarte tare. Nu uitați să abonați și să lăsați like și să dați ceva de prieteni și să-mi faceți tot dacă ați aflat și acest episod. Și da, uitați. Și poate și înșantezi. Nici s-a băgat așa de ceva înșantit. Da.
închant și cărți, cred, dar nu știu să închantez cărți. Acum am umblat de locul ăsta. Ia stai. Merge să pui, știți că dacă puneți voxel furi pe calculator, așa pe lângă el, să dați oh my god, merge și asta, 24. Nu, pe 1, pentru 24. Stai, că s-a păcat. Da. Cam atât a fost și acest episod. Mulțumesc vizionare. Bye, bye.